Stimată doamnă președintă Metsola, dragă Roberta, bine ați venit la Chișinău. Mă bucur să ne revedem de această dată în Republica Moldova și să continuăm dialogul important pe care îl avem cu Parlamentul Uniunii Europene. Pentru mine și colegii mei, care acum câțiva ani ne-am propus să schimbăm felul în care se face politică în Moldova, iar odată cu aceasta să schimbăm Moldova însăși, Parlamentul European a fost și rămâne un simbol al democrației europene de care ne ghidăm și la care ne raportăm. Parlamentul Uniunii Europene a fost întotdeauna de partea cetățenilor Republicii Moldova care luptă pentru libertate și dreptate. Instituția pe care o reprezentați a fost alături de noi în cele mai grele timpuri pentru fragila noastră democrație. Ulterior, Parlamentul European a fost prima instituție europeană care a spus clar și tare că ne susține în demersul nostru de obținere a statutului de țară candidată. Cred cu tărie că rezoluțiile Parlamentului European la acest subiect, în special rezoluția adoptată la 23 iunie 2022, cu o majoritate de 529 de voturi, prin care Forul Legislativ European a optat pentru acordarea fără întârziere a statutului de țări candidate la UE pentru Republica Moldova și Ucraina, a fost un argument puternic pentru decizia favorabilă a Consiliului European adoptată în aceeași zi. Voi aminti în acest context ceea ce am spus și în discursul pe care l-am ținut în Parlamentul European în luna mai. Am făcut această alegere fiind inspirați de aspirațiile cetățenilor noștri. Am ales aderarea la Uniunea Europeană ca pe o cale spre libertate, prosperitate și pace. O cale care va necesita multă muncă, coordonare și bunăvoință, dar care merită fiecare pas. Astăzi, în numele tuturor cetățenilor noștri care își doresc să trăiască în pace și prosperitate și să-și decidă singuri viitorul, vă mulțumesc pentru șansa de a deveni parte a familiei europene. Sprijinul constant al Parlamentului European, în perioade bune, dar și în perioade grele, a fost vital pentru menținerea țării noastre pe calea democratică și pentru susținerea aspirațiilor ei europene. Acest sprijin a venit atât prin aprobarea programelor de finanțare propuse de instituțiile UE, cât și prin susținerea inițiativelor democratice, a societății civile și a presei independente. Deputații europeni ne-au fost mereu alături atunci când grupări corupte au capturat statul în Republica Moldova, punându-l în slujba intereselor oligarhice, erodând instituțiile publice și subminând visul nostru european. În această perioadă mai complicată a istoriei noastre recente, Parlamentul European a trimis misiuni de monitorizare pentru a ne păzi fragila democrație și a atras atenția lumii întregi asupra problemelor noastre cele mai stringente, justiția compromisă și corupția sistemică. La fel, prietenii noștri din Parlamentul European, unde astăzi avem o susținere totală și pentru care vă mulțumim, au sprijinit oamenii care s-au angajat să lupte contra corupției și pentru o justiție curată. Mulțumim pentru că ne-ați susținut speranța care ne-a ajutat să învingem și contăm pe o susținere la fel de puternică și solidară în viitor. Avem nevoie de sprijin în următorii pași pe care îi vom face pentru integrarea țării noastre în Uniunea Europeană, inclusiv pentru a realiza reformele ce ne vor aduce mai repede în UE. Avem nevoie de ajutor și pentru a depăși consecințele dramatice ale războiului pe care Federația Rusă îl poartă contra statului vecin și prieten Ucraina. Un război în care mor zeci de mii de oameni nevinovați,
în care este distrusă infrastructura strategică și economia unei țări în plină ascensiune și dezvoltare, iar milioane de ucraineni au fost nevoiți să-și găsească refugiu în toată lumea pentru a se salva de moarte. Doamnă președinte Metsola, acest război ne-a demonstrat tuturor, încă o dată, că integrarea europeană este singura cale pentru o dezvoltare pașnică a țării noastre și singura șansă de a supraviețui ca democrație. Aderarea la UE ne poate oferi viitorul pe care ni-l dorim, unde fiecare cetățean se simte în siguranță și își poate realiza potențialul, unde piețele de desfacere nu sunt condiționate politic, iar tinerii se bucură de oportunități de studii sau de afaceri. Uniunea Europeană este fundamentată pe respectarea demnității umane, a libertății, democrației și statului de drept, a drepturilor omului, valori ce stau la baza tuturor politicilor europene și reprezintă piatra de temelie a integrării europene. Împărtășim pe deplin aceste valori și vrem să putem asigura respectarea lor deplină și la noi acasă. Cetățenii Republicii Moldova sunt europeni ca gândire și acțiune. Au demonstrat acest lucru prin lupta pentru democrație de-a lungul celor 3 decenii, prin votul pro-european, anti-oligarhic și anticorupție acordat la ultimele alegeri. Au acționat în spirit solidar european atunci când și-au deschis necondiționat ușile pentru sute de mii de refugiați din Ucraina. Ei sunt europeni și prin felul în care muncesc și se integrează în Uniunea Europeană, unde mulți au plecat pentru condiții mai bune de viață. Noi vrem să asigurăm aceste condiții bune de viață aici, la noi în țară, iar astfel să convingem cât mai mulți dintre conaționalii noștri să revină acasă. Putem reuși acest lucru cu ajutorul Uniunii Europene. Împreună să dezvoltăm Moldova în cadrul familiei europene, făcând din ea un loc mai bun pentru noi, părinții noștri și copiii noștri. Vă mulțumesc! Cuvântul se oferă președinte Parlamentului European, doamnei Roberta Metsola. Mulțumim! Thank you very much. Good morning. Let me start by thanking you, President Sandu, dear friend Maya, for inviting me to Moldova and for the very good meeting we have just had. I am here with many messages that we have been building on over the last months and years that we've been meeting and talking to each other, and this is what I want to convey to you today. On behalf of the European Parliament, 705 elected members from 27 EU member states, Europe is with you, and we will remain with you. We need to be strong and united in our convictions. We do this when it comes to energy, by helping your country, Moldova, diversify its energy supplies to prevent further destabilization. And here, many EU member states, Romania, Bulgaria, Greece and Slovakia, have already stepped up and will continue to provide stability of supply to Moldova. When we spoke about the economic situation. The economic situation is difficult, but we have and will continue to provide support in the form of funds, but also by boosting trade and transport links. And here, let me assure you on behalf of the European Parliament that we are ready to do more. We are ready to move even quicker than we have moved in the past, not only because there is the political will, but because this is an institution that has always walked side by side with your country in full support. As you said, we were the first EU institution, I am very proud of this, to call for Moldova to receive EU candidate status, and we did this because you belong in our European family, because we share the same values and beliefs, and because if people, your young people, your citizens look to Europe, then we have an obligation and a duty to be welcoming. This decision itself sends a strong message of hope
and solidarity, and we will continue to stand with you in the next crucial steps. And this also means with practical steps, whether it is with the lifting on a permanent basis of trade barriers, also granting your country access to programs that help so much in terms of internal markets, in terms of movement, in terms of programs that could be offered to young people. I would also like to say a few words about disinformation. This is a threat that is not only present here, but it is present across the European Union. This is a threat to our societies that is no longer news when we hear it. It is an everyday reality, especially in Moldova, but also wider in Europe and in the world. Sowing doubt, creating instability and spreading lies forms part of the Kremlin's conventional warfare apparatus. We must counter this. We must speak up and defend our values and our views, and we need to tell things how they are. And this is why so many members of the European Parliament work hand in hand with members of the Moldovan Parliament, but also with all efforts to increase transparency, for democracy support, and help in any way. What I have heard, what I know about your country, and I will continue with this message throughout this day as I meet the different institutions, is that your country, first of all, is open for business and investment. Second of all, it has a big heart. It is a modern country, and you, dear Maya, are transforming a nation into a modern one with the clearest of EU perspective with your stable leadership. We will be with you, we will stay with you, and I'm happy to answer any questions. Stimați colegi din presă, vom lua câte 2 întrebări pentru fiecare dintre oficiale. Vă rog. Екатерина Дубасова, ньюсмейкер. Întrebare pentru Roberta Metsola. Rachetele rusești au încălcat spațiul aerian al Moldovei, iar fragmentele ale uneia dintre rachete au căzut pe teritoriul Moldovei. Poate Uniunea Europeană să ajute Moldova să protejeze cerul și dacă da, cum? Thank you for this question. Yes, we have been briefed not of the ongoing security threat and the situation and the vulnerabilities. Here we see Moldova as the country that is holding steady in the face of a very difficult war on its doorstep. It is a war that started, you can say, on the 24th of February, but one for whom the warning signs we should have seen as a European Union to be earlier. It is a conflict that we have seen, an attack that we should have been more prepared for, and we need to boost our security infrastructure. So on this, the European Parliament has been very clear. We need to create a stable security and defence union that would complement NATO, and that means that helping countries like Moldova in order to have that security, in order to prevent what could have been a much more critical incident, but even that is a warning sign to all of us that anything could happen and we need to be prepared. But the leadership that has been shown by President Sandu and the government and the authorities of this country has been to remain steadfast in the face of any threats, not to give in to intimidation, and any vulnerabilities will be helped by us to be strengthened. Любовь Plămădeală, TV8. Eu la fel am o întrebare pentru doamna Roberta Metsola. Vreau să vă întreb cum catalogați pașii pe care face Republica Moldova în cale de aderare la Uniunea Europeană și dacă Uniunea Europeană mai are careva rezerve față de țara noastră. Mulțumesc. Well, I can tell you, you will not have any reserves from the European Parliament. I can also tell you that the perspective of this country to join the European Union has been clear for the past years, and it is that perspective that means and obliges us to open our door wide open. When a country looks to Europe as its home, Europe should open that door. Yes, steps need to be taken. Yes, each country has its own path, but the transformational effect of a country, once that path
is started is immense. So any recommendations and the 9 actions that have been required from the Commission and will be worked on together with the Council and the Parliament, we will push forward for the speed that is needed to be stepped up. And that speed is one that at the end of the day we need to match. And once we match it, then we can continue to make sure that the process is kept up. We have already seen many encouraging signals. The negotiations have started. The reforms are well underway. More needs to be done, but I have no doubt that that will be done. And once the next steps are taken, we will be the first ones to make sure that we respond with the speed that we have seen already here. It could be faster, but we will be faster too. Bună ziua, Tatiana Țurcan, TV6, doamna Metsola. În primăvara acestui an, dumneavoastră ați declarat și ați mulțumit președintelui Maia Sandu pentru susținerea sa personală a cursului european al Moldovei, orientat spre democrație și supremația legii. Spuneți, vă rog, cum se pliază aceste valori ale democrației europene cu intervenția în forță a poliției și obstrucționarea unor demonstrații pașnice în Republica Moldova, monopolul total al puterii de către un singur partid și urmărirea penală a opoziției din Republica Moldova. Mulțumesc! The discussions that you refer to, which I had with President Sandu in the spring, I can say go in a path of conversations that we've had together for many years when Maya was leading a movement in order to restore democratic power in this country, and one that we can see every day at all levels and everywhere in this country. When we talk about rule of law, this is a fundamental value of the European Union. It is a value that joins member states together, and it is a value and a fundamental principle that one would require of any country that would like to join the European Union. It is not only the rule of law, it is democracy, it is elections that take place, elections and campaigns that are run, it is equality of opportunity, it is dignity. These are values that are listed in our treaties and values that we would look to countries that share them with us, such as Moldova, in order to embark on a pact, on a path of protecting them. Citizens in the European Union look to institutions such as the one that I lead in order to protect those values, whether you are outside the European Union on a path of entering the European Union, or whether you are inside the European Union. It is also something that we require also in terms of protection of journalists and the media and activists on the street. It is one that we will require of everyone. Svetlana Gore, TVR Moldova. Am o întrebare pentru doamna președinte Maia Sandu. Vedem în ultimele zile vizite istorice la Chișinău. Ieri a fost doamna președinte a Comisiei Europene Ursula von der Leyen, astăzi doamna Metsola. Să ne spuneți care este mesajul acestor vizite și, în general, care este mesajul de la Bruxelles, dar și întregii lume către Republica Moldova și lucrurile cum evoluează aici la Chișinău. Mulțumesc! Este un mesaj de sprijin și eu cred că acest lucru este clar pentru toată lumea. Este sprijin exprimat de-a lungul acestor luni, dar mai ales acum, când ne confruntăm cu această criză energetică, atunci când cetățenii Republicii Moldova trebuie să plătească prețuri mai mari din cauza crizei energetice generate de acest război, atunci când economia noastră trece prin perioade dificile și prezența conducerii Uniunii Europene în Republica Moldova este un semnal clar de sprijin, că nu suntem singuri în fața acestor probleme. Chiar dacă este greu, ne putem ca întotdeauna sprijini pe umărul partenerilor noștri de dezvoltare și în special a Uniunii Europene. Și mesajele pe care le auzim aici
sunt foarte clare și în raport cu viitorul nostru pe termen mediu. Asta înseamnă integrare europeană. Asta am auzit în aceste zile și asta auzim la discuțiile pe care le avem la Bruxelles și în alte capitale. Avem sprijin pentru procesul de integrare europeană. Avem sprijin pentru a trece de aceste crize curente și avem sprijin pentru procesul de integrare europeană. Noi ne dorim să avem o țară democratică, să consolidăm procesele și instituțiile democratice. Noi ne dorim să fim parte a lumii libere și Uniunea Europeană ne sprijină în acest demers.